Cum te cheamă, Florin? Florin, pe pula mea, băietul. Pula mea, băiet. Destul o bere. Băi, dar când ți-ai luat, frate, mașina asta? Ia, hai să ne arăt și nouă mașina. Hai, te rog eu. Ce-i decapotabilă? E ca lumea. E ca lumea rău? Mai rău. E ca lumea mașina, dar... Arată-ne și nouă, leacă. Deschide o leacă și arată-ne și nouă un pic, te rog. Nu-mi bagi eu, nu-mi vreau la mașină. Băi, deschide, mă. Că-am furat ceva. Nu, mă, nu-ți spune nimic, doar nu-i mașina ta, ești culmea. Cât te da pe ea? Atâta bani. Câți, mă, câți? Atâta bani. Intră, mă, în mașină să-ți fac poze, să te aranjez. Ia zi, Florin, cum e? Băi, dar e automată sau manuală? E ca lumea. E ca lumea. Băi, Florin. Și pușam o mașină de asta, mă, cu când e, hai, mamă. Fai, mamă. Cum? Stai bine, șofer? Hai, mamă. Băi, Florin, de unde ești? Și? Tu. Mi vezi țin conduc. Să te învăț? Șofer, școala de șofer. Băi, de unde ești tu, Florin? De unde ești? Stau pe 3 ani încolo. Mai... Cum se cheamă orașul? Orașul? Stau pe 3 ani. Băi, orașul, cum se cheamă orașul tău? Ia zi-mi un pic, orașul tău cum se cheamă? Orașul? Da. Vasluiu. Vasluiu? Da, acolo ce ai? Unde? Totofel. Totofel? Ce e ăla, mă? Totofel. Cu ce? Sunt telefon. Băi, ia stai așa un pic. Dar în ce țară ești? În Vasluiu, de aici. Băi, cum se cheamă țara ta? Țara mea? Da. 3 ani, tot înainte, unde ți țiganii acolo, la vale. Băi, omule, țara ta natală, care este? Țara mea care... Aici. Băi, țara ta natală, frate, țara ta. De unde ești? Din Italia, din Norvegia, din Spania, din Grecia? De aici. De aici, din Vasluiu stau. Mor, frații mei, dacă stau eu aici. Băi, da, mă, dar țara ta natală, care ar fi? Care? Ce ești tu? Naționalitate, ce ești? Și s-a murdărit? Ce ești, maghiar? Ce ești, maghiar, turc? Ce ești tu din naționalitate? Truc. Truc? Din Vasluia, dacă asta zic truc. Băi, Florin. Băi, ce ești tu, mă? De unde tragi tu? De unde naționalitatea ta? Care ar fi? Hai, te rog frumos, vorbește cu mine. Da. Păi, ia spune, ești turc, maghiar, polonez? Băi, ne-au scriberi. Da. Beau un chile. Da, mă. Frații mei. Păi, măi... Zi-mă, de unde ești? Din Vasluiu. Păi da, mă, ești din Vasluiu, am înțeles, dar de unde? De unde, pardon, mă scuz. Din Vasluiu în coașe. Așa. Dar tu ce ești, român, polonez? Tot înainte, la țara ta, cum se cheamă, țara ta? Țara mea? Da. Băiteții. Cum? Băiteții. Libertății? Nu te-am întrebat strada, te-am întrebat țara ta, cum se cheamă? Țara mea? Da, uite, de exemplu, ăsta de aici, de lângă noi, e italian. Tu ce ești? Aia ți gara. Ce? Gara. El e gara? Măi, tu ce ești? Tu ești român sau polonez? Român. Român? Păi asta, mă, te întrebam, țara. Țara? Da. Țara noastră. Da, care? Vasluiu. Vasluiu. Băi, Florin, dar ce mașină mișto ți-ai luat? Ai mers tare cu ea? Nu. Sigur n-ai mers? Vrei să-i dai ok? Poftim, ia, pornește-o. Ia, Florin. Florin, pornește un pic mașina, te rog. Nu mai scoate CD-urile, pornește mașina, bagă cheia în contact. Așa. Lasă muzica, că nu stai muzică. Tu nici nu știi să o pornești și dai drumul la muzică? Hai, dai chei, dai mă chei, cum îți spun eu. Lasă scaunul numai așa. Nu faci nici... Băi, nu mai accelera, dai chei fără să apeși pe pedale. Hai, pornește, învârte de chei. Dai mă, n-auzi. Gata, dai drumul la chei. Ia accelerează un pic. Dai tare. Cu accelerația, dreapta, mă. Băi, dreapta. Aia la altă, mă. Gata. Vai, mamă. Ăla altul, butonul ăla mai mic e volumul. Băi, ăla mai mic de acolo -i. Aici sta? Da, ăla mă. Aici sta? Ei. Hai să vorbim acum despre treburile noastre. Zi-mi și mie cât ai dat pe mașină, câți bani ai plătit-o?
Atâta bani. Cât? Atâta bani. Cât? Uite, Auzi? 1 milion. De-aia hai să spunem un fel de niște întrebări. Ia spune și mie cuvântul. E să... Stai așa, Florin, vorbești cu mine? Lasă că te uiți după aia. Ia spune-mi un pic, teleenciclopedia. Copedie. Deci-mi un CD n-ai? Da, lasă că-ți dau și CD-ul. Ia zi Atlasib. Atativ. Băi, băiatule, băi. Ia zi București. București, Pula și Belești. Da? De-aia zi Buzău. Buzău. Să-mi bag pula în curul tău. Băi, mamă. Stau bine în mașină, pot să fac o poză. Da? Dar ce tricou ți-ai luat azi? Didas. Zidas? Dar ce culoare? Gabi. Gaben? Aha. Auzi, dar de la ce reprezintă semnul ăsta de aici? Vaslui. Vasluiu? Te-o prostit ăsta că Vasluiu e galben-verde și s-a transformat în Brazilia, a? Da. Lasă-i bun, Florin. Și ai mers la meci? Am fost, dar așa mi-mi place mie. Ia, dă-te jos să-ți vezi o leacă motorul. Hai, te rog eu. E bun. Dar te dai greu tare, bă.